Bună dimineața! Am văzut că, de fapt am auzit că vorbeați mai devreme despre provocări. Da. Aș vrea să te provoc și eu pe tine, Dani, la un joc. Pe mine? Pe tine, da. Te-au pus fetele să ceva, să Un scoți? joc prin care să testăm instinctele. Ce părere ai? Da, mă bag atâta timp cât nu scoți un iepure din mine. Păi, poți să vii, te rog, uite, am pregătit special pentru tine un scaun, A, da. ca să vii mai aproape de mine, Ia să vedem. să te văd mai bine. Mă doare? O să mă usture? Nu, nu este nicio țepușă pe el. Nu? E- Nu știu, că fetele de obicei se raliază, știi? Și Vreau poate... să te mai întreb ceva, Dani. Ai un telefon? Telefon mobil? Telefon mobil, desigur. Da, 07. Nu. Fizic. Da. Aparatul. Am. Poftiți. Interesant. Păi da. Este destul de prețios, nu? Și nu e foarte vechi, adică... Ok, am adus uite niște cutii obișnuite de carton. Da. Am să-ți arăt că sunt toate goale. Da. O să pun telefonul în unul dintre ele. Vezi că am fost campion la Alba Neagră, adică nu... Vedem? Îți testăm acum E în primul. instinctele. E primul. Desigur. Da. Uite E ce primul. Facem. Uite ce facem, Dani. Te rog frumos să întorci privirea către public. Așa. Să închizi ochii. Să te gândești la ceva frumos. Ai în minte o imagine frumoasă? Da, poate să te conțină? Nu mă așteptam la asta. Stai, dragă, mă gândeam la niște vrăbiuțe care poartă în cioc o rămurică pe care ți-o așează pe păr. diademă. Foarte frumos. Vrei să te gândești la orice te relaxează pe tine. Dacă asta te face să te simți mai bine, atunci gândește-te la Da, asta. rămurica mă relaxează. Ok? Ai ochii închiși, da? Sunt super închiși, crede-mă. Perfect. Acum poți să-i deschizi și să te întorci din nou la mine. În timp ce tu ai avut ochii închiși și eu am inversat cutiile, astfel încât tu nu mai știi unde este telefonul tău. Dar o să facem un test de instinct, da, ziceam. Numește tu, te rog, un număr între 1 și 3, 1, 2 sau 3. Zi un număr. 1, 2 sau 3? Da. 2. 2. Si. Are vreo legătură? Are ce? Nu. Vreau doar să nu fie 1 sau 3. Ok. 2 este alegerea ta. 2. Nu te răzgândești. Nu, că v-am mai prins eu pe voi ăștia, că răzgândiți. Din orice parte am luat 1, 2, 3, 1, 2, 3. 2 este în La mijloc, bineînțeles. Desigur. Alegerea ta. Da. 2. 2. 1 și 3 nu ne mai trebuie. Nu. Nu ne răzgândim. Chiar dacă ar fi fost aici, dar nu mai e cazul. Asta înseamnă, Dani. Da! Asta înseamnă că aici ar trebui să fie telefonul tău Da, în telefonul siguranță, meu nu? mobil. Nu înțeleg de ce umbli cu un ciocan la tine, tu fiind fetiță, dar mă rog. Telefonul tău este în siguranță, Da, desigur. mulțumesc. Dar stai puțin, Dani, pentru că miza acestui joc era alta, de fapt. Să-l ghicesc unde e telefonul. Nu. Ce ai fi putut să-l ucizi pe asistentul meu dacă alegeai altă cutie? Vrei să deschizi, te rog frumos, cutia și să te uiți înăuntru ei? Asistentul tău e în cutie? Desigur. Spune nimic. Deschid-o. Ai grijă. S-ar putea să iasă un balaur. Ăsta este asistentul tău. Ei, ce tare asistent ai, trebuie să-mi iau și eu unul. Salut! Alegerea ta a fost mai corectă, nu-i așa? O viață e mai importantă decât un telefon. Da, ai dreptate. Cum îl cheamă pe asistentul tău? E micuțul. Tu ești micuțul? Chiar mă întreb de la ce vine numele. Nu știu, foarte mult mi-a luat să mă hotărăsc. El este pui sau este adult? Este adolescent. Ești adolescent, auzi? Ei, încă 2-3 spectacole și îți găsim și ție pe cineva. Păi, să știi că este chiar fetiță. Nouă ne plac, magicienilor ne plac asistentele tinere și frumoase. Da, am observat. Și nouă. Unde te găsim, Cristina?
pe tine și pe asistenta ta. Pe asistenta mea și pe mine mă găsiți pe showmagic.ro. Da. Și Dani, Răzvan, sau dacă după Paște vine sezonul nunților, nu-i așa? Așa începe evenimentele. Așa că dacă te-ai hotărât să faci pasul în sfârșit O, Doamne. și vrei să-ți organizezi nunta, nu uita că e foarte important să aduci un magician la nunta ta. Da, orice nuntă trebuie să conțină și Și un un magician. spectacol de magie. Al meu ar fi preferabil. Poți să faci să dispară soacra? Pot să fac să dispară mireasa. Mireasa nu trebuie, dar soacra, plicurile e necesar. Vezi? Micuțule, hai să dăm noi legătura la meteo. Că ce crezi, Flavia are fobie de șoricei, nu știam. Deci nu poți să ai fobie de așa ceva, este cât un gândăcel. Nu-mi spune treaba asta, te rog. Dar tu ți-e frică de ceva, de vreo ligioană, nu? Nu-mi plac, nu mi-e frică, dar nu-mi plac gândacii. Nu-ți plac gândacii de fel. Am înțeles. Hai că mi-a plecat Gândacii aceia de canal sau de bucătărie, că așa sunt gândăcei drăgălași și colorați care îmi plac. Care se pot folosi și la spectacol. Desigur. Flavia, m-am gândit. Dacă ar fi să ne luăm un animăluț de companie, șoarec de asta ne luăm. Dar am avut 12. Unde te duci? Caută un loc ascuns pentru că îl deranjează lumina. Este un șoricel de show. Mulțumim, Cristina, ne vedem pe internet sau cine știe la eveniment după ce trece postul și încep și evenimentele majore și nunțile. Te pupăm!